Povești cu lipici pentru cei mici. Băiatul și trolul. Într-un sat din Norvegia trăia odată un soț cu soția lui și cei 3 copii. Ei aveau o colibă la marginea pădurii. Copiii nu ajutau deloc la munca din gospodărie. Cei 2 mai mari erau leneși, în timp ce Jack, cel mai mic, era foarte isteț, dar își petrecea zilele ascuns într-un hamac, meditând la tot felul de idei mărețe. În gospodărie lucrurile mergeau din ce în ce mai rău. Un singur lucru se mai putea face. Cineva trebuie să se ducă în pădure să taie copaci ca să putem vinde lemne. Și când spunem cineva, ne referim la voi 3. Băieților nu le-a plăcut deloc asta. Dar ce facem cu trolul? Trolul care a furat aurul. El este cel care păzește copacii. Trolul care mănâncă oameni. Băieții nu aveau încotro. Ori se duceau în pădure, ori își luau o slujbă în sat. Au înțeles ideea, așa că mai bine se duceau să facă față trolului decât să muncească. Olaf, băiatul cel mai mare, intră primul în pădure. Găsind un copăcel, început să-l taie. Dar, după 2 lovituri, pământul fu zguduit de un zgomot uriaș. Era trolul. Și apăru un uriaș, cu ochi injectați, dinți verzi și un nas plin cu neci. Hei, tu! Nu mai tăia copacul! Olaf nu putu să spună niciun cuvânt. Și o luă la fugă spre casă, ascunzându-se direct în dulap. Atunci părinții se adresară următorului băiat, Lars. Avea nevoie de o mână de ajutor ca să se ducă acolo, dar se duse. Lars ajunse la copacul din care tăiase fratele său. Tremurând, el dădu prima lovitură. Și deodată auzi: Nu-mi mai tăia copacul! Lars o luă și el la fugă spre casă și se alătură lui Olaf în dulap. Părinții se adresară ultimului lor băiat, Jack. Acesta ezita, dar nu de teamă, ci pentru că reflecta încă. După ce se gândi el destul, îi veni o idee. Luă un sac mare, îl îndesă pe sub cămașă, apoi apucă toporul și plecă la drum. Curând ajunse la copacul pe care începuseră să-l taie frații lui. Știa că lovitura îl va aduce pe troll. Și așa a și fost. Trolul se proțăpi în fața lui Jack. Hei, tu! Știu. Să nu stai copacul, dar cine spune că ăsta e copacul tău? Eu spun. Și ce spun eu e lege. De ce? De ce? Pentru că eu sunt un troll. Și ce dacă? Poftim? Dar sunt uriaș și sunt puternic, nu vezi? Adică ești tare. Dar asta nu înseamnă că ești puternic. Poți să mă întrec oricând cu oricine. Jack zâmbi. Asta și spera să spună. Serios? Dovedește-o. O să... Păi da, dar cum? Ce ai zice de o întrecere? Da, o întrecere. Spune atunci, ce fel de întrecere dorești? Jack tăcu ca și cum s-ar fi gândit, dar el știa deja ce fel de întrecere dorea. Ce ai zice de o întrecere cu mâncare? Trolul se legănă pe picioare și râse. Nu o să poți mânca niciodată cât mine. Și trolul îl conduse pe Jack la peștera lui. Peștera era uriașă și plină cu aur furat. Pe foc era așezat un vas imens. O să folosim terciul ăsta pentru întrecere. Trolul și Jack începură să mănânce castron după castron de terci. Și de câte ori trolul se ducea să-și umple castronul, Jack turna terciul în sacul de sub cămașă. Mai vreau! Trolul trebuie să facă o altă oală cu terci, apoi alta și încă una. Și în timp ce trolul mânca, Jack ascundea terciul în cămașă. Bietul troll a încercat să țină pasul cu Jack, dar chiar dacă burta lui era imensă, până la urmă trebuie să se recunoască învins. Nu mai pot să iau nicio înghițitură, simt că pleznesc. Să pleznești? Jack își frecă burtica și începu să se văicărească. Au! Jack se bătu peste burtă și sacul ascuns se sparse și împroșcă cu terci peste tot prin peșteră. Trolul începu să țipe și fugi din peșteră. Băiatul a pleznit așa cum aș fi pleznit și eu. Asta a fost șansa lui Jack. S-a mișcat repede și a umplut un cărucior cu aurul furat de troll și l-a dus acasă. Jack a împărțit comoara cu tot satul și tot i-a mai rămas destul aur. Toată lumea îl văzu ca pe un erou. Voiau chiar să-l facă rege, dar pe Jack nu-l pasiona să fie rege. S-a întors în hamacul lui și era fericit să viseze în continuare la idei mărețe. La urma urmei, un om cu idei este mult mai valoros decât un biet rege.